Viața cuviosului Isaia, episcopul Rostovului, pomenit la data de 15 mai. Nașterea și credința fericitului Isaia a fost în pământul Rusiei și în stăpânirea Kievului, născut din părinți de neam bun și iubitori de Hristos. Din tinerețe, iubind pe Hristos și lăsând dulcețile cele ispititoare ale lumii acesteia, a mers în mănăstirea Pecerska la cuviosul Teodosie, dorind să fie monah. Cuviosul Teodosie, văzând mai înainte cu Duhul că vrea să fie lucrător și iubitor de osteneală în viața monahicească, l-a îmbrăcat în schima monahală. El, nevoindu-se spre fapte bune și adăugând osteneală peste osteneală, trecea prin atâtea pătimiri, încât toți se minunau de viața lui cea aspră și toți îl priveau cu dragoste, pentru că era blând, smerit, ascultător, neiubitor de câștig și iubitor de frați. În trup arăta viață îngerească și, luptându-se cu înfrânarea și cu răbdarea, omora în sine toate patimile și toate poftele trupești. Înfrumusețându-se cu înțelepciunea, cu dreptatea, cu bărbăția și cu întreaga înțelepciune, cu aceste podoabe alerga spre Ierusalimul cel de sus, ca cu o căruță cu 4 cai, arătându-se prin aceasta cetățean ceresc. Fapta lui cea bună a venit în auzul tuturor, pentru că nu se poate cetatea să se ascundă stând deasupra muntelui. De aceea, binecredinciosul domn Iziaslav Iaroslavici, auzind de viața lui cea plăcută lui Dumnezeu, ruga pe cuviosul Teodosie ca să-i dea binecuvântare și să primească egumenia mănăstirii Sfântului Mare Mucenic Dimitrie, deoarece cuviosul Varlaam, care a fost egumen acolo, luase sfârșitul vieții vremelnice. Cuviosul Teodosie s-a plecat spre cererea binecredinciosului domn și, binecuvântând pe fericitul Isaia, l-a trimis ca egumen al acelei mănăstiri. Fericitul Isaia, ascultând pe cuviosul Teodosie, căruia își încredințase toată voia sa, a primit cinstea începătoriei și s-a făcut fraților povățuitor iscusit și bun păstor al turmei ce îi se încredințase. Deși se schimbase oarecum cu cinstea, însă nu și-a schimbat lucrul și luarea aminte, ci întotdeauna își înălța mintea către Dumnezeu, sârguindu-se la obișnuita smerenie și la osteneli trupești. Vrând să folosească pe frați, singur se afla mai întâi la ascultare și ceea ce poruncea altora, el făcea mai înainte, dându-se pe sine pildă tuturor, ca să-i ridice pe toți la multe fapte bune, pentru că cei ce au obiceiul a se învăța nu urmează cuvintelor învățătorului, mai ales lucrurilor lui. Văzând binecredinciosul domn Iziaslav cum că un bărbat sfânt ca acesta a câștigat în mănăstirea sa, se bucura foarte mult, dând multă mulțumire cuviosului Teodosie pentru el. Dar Dumnezeu Atotputernicul, Cel ce toate le orânduiește cu voia, vrând să preamărească pe plăcutul său, după cum și el preamărea pe ziditorul său cu lucruri bune, l-a cinstit cu vrednicia arhierească. Fericitul Leontie, făcătorul de minuni, episcopul Rostovului, trecând către Domnul, egumenul Isaia, cu judecata lui Dumnezeu și cu alegerea tuturor, a fost ales episcop al Rostovului. Luând o vrednicie ca aceasta, a mers la scaunul său în cetatea Rostovului, cea păzită de Dumnezeu, și văzând acolo oile sale sălbăticindu-se, iar pe oamenii cei botezați de curând neîntăriți încă bine în credință, îi se rupea inima, gândind că are să dea răspuns pentru dânsi în ziua judecății cele înfricoșate. Drept aceea s-a apucat cu din adinsul de păstoreștile osteneli,
învățând și rugându-se pentru turma cea numită cu numele lui Hristos, ca să fie întăriți în credință și să viețuiască după învățătura lui Hristos. Căci câți în Hristos v-ați botezat, în Hristos v-ați îmbrăcat. Pentru aceasta se cade vouă să urmați lui Hristos și învățăturii lui, ca numele lui Hristos să fie lăudat între creștini, iar nu hulit. El cerceta cu sârguință și celelalte cetăți și sate din stăpânirea Rostovului și a Suzdanului, aprinzându-se cu râvnă pentru dreapta credință. De afla undeva idoli și capiști, le risipea și le dădea focului, iar pe oameni îi învăța și îi dojenea ca să creadă cu credință în Sfânta Treime cea de o ființă, apoi, primind credința, îi boteza în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Iar pe cei ce nu voiau să creadă, prin minuni și cu semne multe îi făcea să se întoarcă și să creadă în adevăratul Dumnezeu. Și așa, cu darul lui Dumnezeu, în puțină vreme i-a tras pe toți la Hristos. El era foarte milostiv spre săraci, sărmani și văduve, hrănitor al flămânzilor, mângâietor al întristaților, ajutător și sprijinitor al celor din primejdie. Era, după Iov, ochi ai orbilor și picioare ale șchiopilor. Toți se bucurau de el și pretutindeni preamăreau pe Dumnezeu, că a dăruit locului acela un părinte ca acesta, învățător și povățuitor. În vremea stăpânirii binecredinciosului domn al Chievului, Vsevolod Iaroslavici, când Dumnezeu a binevoit să facă sfințirea bisericii pe Cerska, cea asemenea cu cerul, preasfințitul Ioan, mitropolitul Chievului, era cuprins de mare mâhnire, căci sosind vremea sfințirii, nu apucase să adune spre slujire preiubitorii de Dumnezeu episcopi. Precum pre ceilalți episcopi a vestit sfinții îngeri trimiși de Domnul, în chip de tineri pentru vremea sfințirii, tot asemenea și acestui cuvios episcop Isaia, fiind la scaunul său în Rostov, i-au stat de față îngerii dumnezeiești în asemănare de tineri și tot aceiași i-au vestit. Astfel acest cuvios episcop a sosit împreună cu ceilalți arhierei la rânduiala sfințirii. Acest lucru prea minunat ce i s-a arătat lui, cuviosul părintele nostru Isaia, l-a spus cu mulțumire prea cinstitului mitropolit al cetății Chievului, cea de Dumnezeu păzită. Asemenea, după sfințirea bisericii pe Cerska, cea asemenea cu cerul, pe când se întorcea la scaunul său, a spus acea minune clerului bisericesc și poporului, celui numit cu numele lui Hristos, care ieșise cu bucurie din cetatea Rostovului, într-o întâmpinare a lui. După ce a mai petrecut un an la scaunul său, povățuind bine turma lui Hristos, întorcând premulți necredincioși la Dumnezeu, ridicând multe biserici și făcând multe minuni, și-a sfârșit viața cea vremelnică într-o bună mărturisire în anul de la zidirea lumii 7598, iar de la nașterea lui Hristos 1090, în 15 zile ale lunii mai. Astfel, cel ce a fost mai înainte chemat de sfinții îngeri la biserica cea asemenea cerului, acum de aceeași a fost mutat cu sufletul la ceruri spre veșnicie. Acolo să fie și nouă a ne muta cu rugăciunile cuviosului, părintelui nostru Isaia, prin mijlocirea preacuratei Maicii lui Dumnezeu și cu darul Făcătorului cerului, al unuia Dumnezeu în treime, căruia se cuvine cinste, slavă și închinăciune, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.